Zilele cardiologice, profesor dr. George I.M. Georgescu, eveniment medical de excepție, se desfășoară și anul acesta la Iași. Ediția a șaptea se va încheia pe 28 octombrie. Conferința cuprinde o varietate de sesiuni, cursuri și prezentări care vizează subiecte importante din domeniul cardiologiei. De asemenea, această manifestare dorește să aducă în prim plan cardiologia ieșeană și cardiologia care se practică la Institutul de Boli Cardiovasculare Profesor Dr. George Georgescu este o cardiologie competitivă și comparativă cu alte centre de cardiologie atât din țară cât și din celelalte țări ale Europei. La momentul actual reușim în institutul nostru să oferim o șansă pacienților cu patologie cardiovasculară să-i preluăm, să-i diagnosticăm corect și să le oferim soluții terapeutice adecvate, optime și conform standardelor în vigoare. Este o manifestare care reunește cardiologi de prestigiu din țară, sunt colegi cu care colaborăm în practica de zi cu zi și care au susținut conferințe care au adus în prim plan noutățile în domeniul cardiologiei, atât în ceea ce privește abordarea diagnostică, cât și soluțiile terapeutice pentru pacienții cu patologie cardiovasculară. Printre subiectele abordate în cadrul evenimentului se numără malpraxisul în cardiologie, cardiomiopatiile, ecografia carotidiană, cardio-oncologia și noutățile în managementul pacienților cu aritmii. Alături de noi, o mulțime de lectori din toată țara, persoane dragi nouă, prieteni, profesioniști în domeniul cardiologiei și a disciplinelor conexe, care vin alături de noi să discutăm teme extrem de importante despre ceea ce înseamnă noutățile în tratamentul și managementul pacientului cu boală cardiovasculară. De-a lungul celor 4 zile, am început miercuri dimineață cu cursuri pre-congres, ulterior am continuat ieri cu prima zi de congres în care au fost sesiuni extrem de interesante legate de sindromul coronarian, de moartea subită, de insuficiența cardiacă cronică, de aritmii, precum și subiecte legate de ceea ce înseamnă imagistică. Astăzi am continuat de asemenea cu insuficiența cardiacă acută de data aceasta și ulterior vom merge mai departe cu alte subiecte de imagistică. Sunt convins că de fiecare dată colegii care vin și vor să participe la această manifestare vin pentru a afla noutăți în domeniu. Participanții au oportunitatea să afle despre cele mai recente studii clinice și ghiduri publicate de Societatea Europeană de Cardiologie.